Salutare mei, eu sunt Luis și astăzi revin cu Stai, lasă-mi un pic. CSGO 1v1. Jucăm fotbal aici alături de Alex. Da, Alex, Să rămână. ți se pare ciudat fotbal în CSGO, nu? Super ciudat. Hai, jucăm? Stai așa, pune la mijloc. Bă, cine începe? Hai că, nu știu. Fii atent. Pune mingea într-un colț. Stai mă că o pun eu la mijloc. Hai cum, bă, Fede, lasă, pune într-un Bă, colț. da mă, lasă, bă, e rotundă asta, nu e cap. Deci, stai. Asta e poarta mea și aia e poarta ta. Da, boss. Și facem 1v1, cine... Da, bă, dar mie nu mi-a tăcut și tu. Hai. Uite, cine... Bă, dar du-te în poarta ta. Stai că... Stai că E prea rotundă asta. Gata. Hai, hai că începem. Bă, dar nu o Bă, pune automat la mijloc. Ba da, ce prost suntem. Hai, cine ajunge primul și continuă. Hai, asta e poarta mea. Și vezi că dacă dăm cu Bă, cuțitul, nu e ca la Minecraft. dacă dăm cu cuțitul ne încetinim. Unde e mingea? Mă încetinești doar. Am 1-0. Mă face el la cât e bătaia? 8, care jucăm casual. Da, da. Dacă ne bag acum. Bă, nu e ca în Minecraft. Nu înțeleg cum. Du-te, bă, de aici. Ce așa? Ce? Cum de-o dai? Bă, tu vezi să mingea asta, n-ai? E Adidas. 2-0. Nu știu, bă, vede că pe mine... Nu știu cum faci. Stau în poartă, mă. Ce? A, Sau nu stau în poartă. 2-0, mă. Unde e? Ah. Bă, dar cum dau șut? Păi de pe ce vrei? De pe cuțit, dai cu cuțitul în minge. A, pe zi, mă, așa. Dai cuțitul în mână. Da. Unde-i mingea? Nu intră. Bă, tu mai ai viață? Da, mă, păi nu ne ia deloc din viață. Cum am respins-o. O să dureze cam mult. Da, no. Du-te, bă, de aici. Te încetini? Trebuia să avem canapit acum. Tactic, ia uite. Ce o scosei. Nu. A, pe ușor, bă, așa, dacă dai din cuțit, că nu e ca în Minecraft. O să cam dureze. Da. Ceva. Te vin în forță. Da, eu. Te vin în forță. Ok. Bă, și șmecher asta. Da, bă, ia apasă fără cu cuțitul să vezi cum face. Dar în continuu și repede. F? Fără. Spamează fără, o să vezi cum e. Unde e? Ha! Nu. 3-1. F5, imortalizez momentul. Mamă, ce meci strâns. Da. Pe Tot Minecraft. așa, dacă se termină 7-7, jucăm la penalturi. Ca pe Minecraft. O să vedeți voi un episod. Îmi făcut și brazilianca. Ce trecere! Du-te, bă, de aici. Ești șmecher. Mamă, dacă mi ieșea trecerea aia! Unde e, mă? Bă! Nu! Că mi ieșea!
Stai că am tactică, bă, scoate mingea din boscheți. Scoate mingea din boscheți. Uuuu! A, era poartă, mă! Mamă, că te făcui. Nici nu știam. 3-2. Doamne, te făcui la asta. B43. Mamă, 2-3. Hai bă, că e ușor, e prea ușor așa. Mi-mi place. Da, e ușor. Tu mi-ai dat mie. Și eu o las în poartă, se pare. Mamă! Dacă... A, greși acum. Unde e? Nu da. Oh, gol. 4 Bă, e nașpa cu asta, că dai așa în continuu. Știu. Și te încetinește rău. Da, asta e șmecher, mi-mi place. 4-2. Ce dracu faci, mă? Da, să te fac. Te bă de aici. Bă, dă-i pe sus. Ia, apasă click dreapta, click dreapta. Da, bă, să dă-i craci. Da, uite, așa dai pe sus, habar n-aveam. Asta e Brazilia. Bă, Unde e? în spatele tău. Ah, Nu trebuia să-ți și... Hai de putere. doar o ridici așa. Ți-o pui pe șut. Nu te mai fac cu ea acum. Ce dracu. Ieși, mă, de aici! Stai mă acolo. Unde e? Stai cum te fac. Cum te fac. 4-3 meci Cum te intens. fac la fazele astea. Am tactica acum, să-ți o duc numai acolo. Unde e? Învăță, gata, învăță! Bă, acum mă obișnuit ca pe mașina, dacă apăs click F5 să mă uit în spate. Ce dracu. Crezi că ești mai aproape. Fui și amici, hai. Se învăță ăsta, bă. No. M-a făcut, gata. M-a făcut! Gol! 5-3! Bravo, mă. Știi să joci asta? Eu nu știu să joc asta. M-am mai jucat odată cu boții. Cu boți, te-ai antrenat. Eu nu știu. Mamă, și m-am uitat și la Slayer. A, Mă mănâncă urechea! dacă mi-o lăsai mie. Unde ești? În fața porții. Nu, da. Băi. Te mai vedeam pe tine. Bă, dar e meci strâns.
Nu! Te-am făcut? Aha. Nu prea cred. Dacă n-aș fi fost cădea să cuțitul. Bă, asta e șmecheră. Cum o scoate? Stai să o scot, gata. Unde e? Tot acolo a ajuns să. Unde e, mă? Ah. Hai bă, că te fedez. S-ar putea să dureze mult. Era șmecher să fim 2v2. Da. Mai căutăm. Da, dacă mai vreți episoade, oricum, noi o să mai postăm, pentru că ne distrăm. Foarte mult. Uite, ai mingea, nu. Unde e? Cu alea e, mă. Ah! Te căca și pe tine. Nu ești chiar. Ce facem? Nu! Grazie. Pleacă de aici! Te căcași pe tine. Bă, cât tare dai? E gol. Ia apasă de pe click dreapta plus click stânga. Vezi că dai? Da, îi dai shoot cum ar veni. Wow! Bă, da, te duci. Ha, mă! Intră, mă! 6 Ok, 4 da. la 8 e bătaie. Doamne, bă, am avea... Ah! N-aș putea, ești nebun. Gata, ce faci? Ar fi șmecher să bage și basket. Ce? Să bage și basket. Te cam speriați la asta un pic. Puțin. O, mă, gata! Bagați ai. Ok, gol! Vreau să o dau mai tare în ea. 7 4. Bă, cine e frumosul ăla din poza de când aia? Când mod. Cine e frumosul ăla? Hai, mă. A, ăla, Alex, tu? Cine e frumosul ăla? Nu e frumos. Vai, nu te frumos. A, pierdui sta dată. Ce încercă el, bă? Au, mă lovi la degetul de la picior. Oh! Ce-ai făcut asta? Final. Gol și Luis e campionul mondial. Este, mă, Gigi. Câte? O 4. Bă, dar cam atât și cu acest videoclip. Eu am fost Luis și până data viitoare, baftă lume, pa!